pe TV, adică sport și fete frumoase, adică ce place tuturor bărbaților. Cum este să fiți voi cele intervievate și în prim plan? Bianca? Până să ajung aici am fost foarte stresată și când am ajuns și am văzut că lumea e ok și comunică și stai așa, am primit o felul de sugestii și indicații și oricum toată lumea încearcă să facă lucrurile să iasă bine. Deci, prin urmare, dacă toată lumea are bunăvoință, automat sunt și eu bine dispusă. Sunt un pic mai timidă așa în fața aparatului de fotografiat, mai puțin în fața camerei. În fața camerei nu am absolut nicio problemă. Cum te-ai simțit la ședința foto? A fost foarte ok, într-un final, un pic timorată la început, dar cred că se va vedea și în poze, că ulterior mi-am revenit. O să vă rog să transmiteți așa un mesaj vizitatorilor site-ului fhm.ro. Când vor să vadă fete frumoase, să intre pe site-ul vostru, pentru că cred că este unul din cele mai bune, nu unul, este cel mai bun site și cea mai bună revistă dedicată bărbaților, de profilul acesta. Mie îmi place că aveți filmulețele cu making of-ul ședințelor. Adică ce facem noi acum, Da. Și pare totul foarte uman, așa, adică vezi omul ăla, fata care pozează, e ca oricare altă fată, arătăm toate impecabil, deci e ok, nu știu.